conferința noastră de astăzi, dedicată soluțiilor software Genesis Systems, în mod special pentru sectoarele telecomunicații și utilități. Câteva cuvinte despre noi. Compania Genesis Systems este în acest moment una dintre cele mai importante companii de pe piața de IT din România. În ultimii ani am avut o creștere susținută, constantă, de peste 50% în fiecare an de activitate. În cei 13 ani de activitate am desfășurat o serie de proiecte de succes la nivel național sau la nivel regional. Am numărat noi cam peste 1000 de proiecte și pentru anul acesta sperăm să depășim cifra de 2000. Cele mai importante referințe sunt din domeniile telecomunicații, servicii financiare, bancare, utilități, industrie, servicii. O scurtă prezentare a celor 4 direcții strategice de business ale Genesis Systems. Vorbim despre soluții. Genesis Systems dezvoltă soluții complexe pentru companiile mari, medii spre mari, dar și soluții la cheie pentru companiile mici și mijlocii. Un alt concept se referă la sisteme. Compania Genesis Systems oferă sisteme IT standard, dar realizează, implementează, administrează și sisteme IT complexe. Serviciile profesionale, de la, aici vorbim și despre servicii software și servicii hardware, pentru întreaga gamă de produse IT&C. Ultimul S din cei 4, software, împărțit în două direcții, vorbim despre soluții software proprii, dezvoltate de noi. Acoperim aici zona de aplicații Enterprise Asset Management, e-business, aplicații pentru telecom și utilități și a doua secțiune de direcție, aplicațiile third party. Aici colaborăm cu partenerii noștri în zona implementării de soluții CRM, supply chain management, enterprise resource planning, business intelligence, billing. Despre cele mai multe dintre aceste aplicații third party vă vor vorbi partenerii noștri invitați astăzi aici. Am vorbit despre clienți, să vedem și partenerii, parteneriatele, certificările pe care le-am luat, respectiv le-am încheiat ca să putem implementa cu succes soluțiile despre care v-am vorbit. Colaborăm cu peste 40 de parteneri de talie internațională. În zona de virtualizare suntem VMware Enterprise Partner, suntem Microsoft Gold Certified Partner. Pentru implementare de aplicații CRM, suntem parteneri de implementare Microsoft Dynamics CRM. În zona soluțiilor de acces la distanță, am încheiat un parteneriat cu Citrix. Este o colaborare îndelungată și în acest moment suntem Citrix Solution Advisor. Este cel mai înalt nivel de parteneriat Citrix în România. Mai recent încheiate sunt parteneriatele din zona de mijloc cu EMC Smart, Metratec, NI2. Metratec acoperă zona de billing, EMC Smart, NI2 Network Management, Network Monitoring, Network Inventory. Symantec, Altiris sunt alte parteneriate în zona de instrumentație virtuală, colaborăm cu National Instruments. Ok, vorbim despre soluții software, soluții de management al afacerilor. Am reprezentat aici modul în care vedem noi integrarea acestor tipuri de soluții în cadrul unei companii. Pornim de la bază, de la faptul că orice companie, pentru a produce și a, din de, să spunem, a obține profit, da? Are nevoie de niște resurse pe care și le administrează, pe care și le proporționează cum consideră cuvință, pentru a obține eficiență maximă. Vorbim de resurse, le-am împărțit în trei categorii. Este vorba despre infrastructura IT&C, ne referim atât la hardware cât și la software. Vorbim despre activele din companie, fie că sunt mijloace fixe, consumabile, obiecte de inventar. Și, bineînțeles, de resursele umane, fără de care nimic nu s-ar pune în mișcare. La următorul nivel am reprezentat aplicațiile OSS, Operation Support Systems,
Deci acele aplicații care oferă asistență la nivel operațional. Împărțite aici în trei categorii, aceste aplicații, cele legate de infrastructura IT&C, sunt aplicațiile de Network Inventory, Network Management, care ne ajută să vedem ce resurse avem, descoperirea automată a acestor resurse, un management eficient al acestora. Legat de activele, resursele fizice, altele decât cele IT&C sau resurse IT&C, dar la un nivel de bază, la controlul lor operațional, avem aplicațiile de Enterprise Asset Management, deci de management operațional al activelor și, bineînțeles, sisteme de HR management, unde trebuie să se țină cont de regulile, procedurile interne, externe care trebuie aplicate. Următorul nivel, da, reprezentat prin două rânduri acolo, constituie aplicațiile din zona BSS, deci aplicațiile din zona de suport al afacerii, într-o traducere liberă, să spunem. Vorbim aici de sisteme complexe, de management al relațiilor cu clienții, de management al partenerilor de afaceri, de eficientizarea relațiilor cu fiecare dintre aceștia, de aplicații de supply chain management pentru managementul furnizorilor, aplicații ERP, care gestionează toate resursele din cadrul companiei, document management system, este iarăși o categorie importantă, administrăm documente, se definesc niște workflow-uri pentru administrarea acestora și, bineînțeles, în ultimul rând, vorbim despre aplicațiile de ticketing, le-am zis noi, pentru administrarea contractelor de tip SLA, să spunem. La ultimul nivel, în zona de portal, am denumit tot noi, avem acele aplicații prin care beneficiarii aplicațiilor, a informațiilor generate de aceste aplicații au acces la ele, da? Într-o formă prietenoasă pentru ele. Vorbim aici de aplicații din zona intranet, da? La care au acces angajații companiei sau, dacă este cazul, diferiți parteneri la anumite resurse pe bază de drepturi. Aplicații în zona business to business, business to consumer, care sunt, aceste portaluri sunt adevărate piețe virtuale, intermediază relațiile dintre companie și clienți pe zona business sau pe zona consumer. Și, bineînțeles, pot fi portaluri publice, dacă este cazul, de exemplu, de raportări la anumite organizații sau de date pe care vrem să le facem publice pentru diferite organizații din exterior. Aici este o altă reprezentare, da, care arată cum se pun lucrurile în mișcare prin integrarea acestor soluții și comunicarea dintre ele, schimbul de date. Ok, avem în centru clienții și furnizorii, dar relațiile cu aceștia. Care sunt aplicațiile pe care noi le vedem în diferitele zone și pe care le implementăm pentru a acoperi nivelele de care vorbeam mai devreme. O să încep cu aplicațiile third party. Microsoft Dynamics CRM, am ales acest parteneriat, implementăm Microsoft Dynamics CRM pentru acoperirea zonei de management al relațiilor cu clienții. În zona soluțiilor de billing, de facturare, de definire de cataloge de produse, management al relațiilor cu partenerii. Am încheiat parteneriatul cu Metratec. Zona de network monitoring și inventory o acoperim prin implementarea soluțiilor EMC Smart. În zona de network management avem parteneriatul cu PNI2. Business intelligence este o direcție în care ne îndreptăm începând cu anul 2008. Se bazează pe platforma Microsoft și o altă direcție nouă se referă la implementarea Microsoft Dynamics AX, postul acceptat pentru cei dintre noi care